Băieți, astăzi o să vă arăt un combo de începător pentru crap, în care o să vă arăt o lansetă și o mulinetă. Da, posibil, vedem, să vă arăt și un fir. Dar de fapt, ca fir o să vă arăt un fir ce vreau și o să-l folosesc, că vreau să schimb și firul de pe mulinetă. Dacă mergem la lansete de crap, dăm aici 3,60 m, pentru că la început vă recomand 3,60 m. Așa, ne dăm cele mai ieftine. O să vă arăt 3 variante, dar o să vă zic una pe care puteți merge sigur. 3. Bun. Prima asta ce v-aș recomanda ar fi aceasta. Delfin Carp NXT, poate vă place designul. Pentru că firma Delfin are lansete cât de cât ok, din câte știu. De la firma Delfin am o lansetă de spinning, Delfin Aztec, asta e ok. Bățul acesta vi l-aș recomanda, pentru că am auzit de la cineva că este bun, dar nu pot să vi-l recomand în totalitate, deoarece eu n-am cea mai bună părere despre firma Delfin. Dacă mai cunoașteți pe cineva ce are bățul, îl puteți întreba. Eu am auzit doar de la cineva că este ok. Nu știu de testat, nu l-am testat. Am un băț de la Delfin ce mi se pare ce e bunicel, Delfin Aztec, v-am spus. Și ăla e 160 de lei, dar nu vi-l pot recomanda în totalitate. Lanseta în care puteți să aveți încredere că e bună 100% e aceasta. Arrow Carp Base. Nu are o greutate așa de mare și este chiar foarte ok. Este, să spun, cât de cât asemănătoare ca Arrow F5 Max-urile mele, doar că nu sunt sigur dacă are acțiune rapidă, nu mi-amintesc, parcă avea semi-rapidă din câte știu eu, nu sunt sigur, dar nu sunt chiar așa de tari, adică nu se prea îndoaie deloc Arrow F5 Max-urile și nu poți atinge chiar așa distanțe. Dar pentru un începător e perfectă Arrow Carp Base-ul. Știu că vedeți aici foxul ăsta, doar că acum este la reducere. O lansetă ce vă mai recomand eu ar fi aceasta, Carp Expert. Da, aceasta este Carp Expert Black Shadow Carp. Personal am lansat odată cu această lansetă. Nu, a fost ok, are acțiune parabolică, este cea mai nașpa acțiune, să spun așa, dar ca începător, în mare parte vrei să înveți să lansezi, și ai nevoie de o lansetă. Părerea mea că, cum are această acțiune, poți să înveți să încarci un băț mai bine, să-l încarci, să-i dai putere sau să descarci bățul, că trebuie, cum ar veni tu dacă îl încarci, trebuie să ai și o descărcare corectă. Acum o să trecem la mulinete. Pentru mulinete mergem așa la mulinete de crap. Opa. Dăm așa cele mai ieftine. Nu o să vă recomand nicio mulinetă sub 100 de lei. Am să vă recomand de la Prologic, dar nu sunt sigur, da, de fapt da, aici am trecut de ea, pardon. Am să vă recomand această mulinetă, Prologic Avengers. Este o mulinetă bună, varianta de 6000. Eu am avut Prologicul C-Series, am dat vreo 190 de lei pe el, dacă mi-amintesc. Nu sunt sigur, stați să vă poate îl găsesc. Nu, o mulinetă ce aș mai dori să vă recomand de aceasta, Carp Expert Neo, sau cum îi mai spun eu, Ultegra de buget.
Are o capacitate de fir destul de bună, 0,40-260 de metri. Ca începători, eu v-aș recomanda să vă puneți un fir de 30. Înaintașul tot de 30 vi-l recomand, de 30 înaintașul îl folosesc și eu. Mult asta vreau să vă mai recomand. Așa îi spun eu, Ultegra de buget, că arată ca Ultegra, dar da, nu se simte chiar ca Ultegra. Pe partea de fire, textil înaintaș. Ăsta, Nia Hakuyo, e foarte bun firul. Firul acesta este un fir excepțional, este folosit de majoritatea pescarilor și chiar este un fir bun. Eu vă mai recomand că am avut nevoie repede de un înaintaș și m-am luat de aici de la un magazin de la mine din Cluj. Un fir de la Sirena, e ieftin, e 20 de lei, 100 de metri și acela e un fir rezistent. Eu personal n-am nimic cu nicio firmă, dar nu vă recomand absolut deloc firele de la Delfin. Nu vă luați, îți vai de capul lor, mi-am pus-o pe mulinete că am zis că este destul de ok, dar nu recomand. Ca fir pentru monofilament, vă recomand acest fir CPK Glowcast, varianta de aici 0,31 mm. Varianta aceasta vă recomand. Eu în personal la fir folosesc 0,26. Da, pentru distanțe mai lungi, oricum ca începător nu vă trebuie neapărat nu știu ce distanțe. Dacă, să zic, nu găsiți firul ăsta în stoc sau ceva și vreți atunci să vă luați, vă mai recomand firul acesta de la P-Line. Aici este varianta de 30, un fir bun. Din ce am auzit, este un fir bun, dar un fir ce l-am testat. P-Line am văzut că folosește, de exemplu, Mihai Pereanu, lansatorul care face casting de performanță. Ăsta vi-l mai pot recomanda. Mulți pescări am zis că folosesc Catran Sinapsia ăsta de 0,30, vi-l recomand. Vi l-aș mai recomanda, dar eu unul personal am testat CPK Glowcast-ul și mi s-a părut chiar un fir foarte bun. Și aici bonus, să zic așa, să vă mai arăt un lucru. La început, să spun, dacă aveți lansete, dacă vreți să vă cumpărați lansete și ați văzut că am un clip cu prezentarea rodpodului, nici nu am un rodpod scump, dar dacă nu puteți aloca, o să zic, dacă nu puteți aloca un buget și pentru rodpod, nu faceți greșeala să vă luați rodpoduri cu 100 de lei, nu. Nici de la NGT, am spus în clipul ăla că vă recomand orice produs de la NGT, exact mai puțin produsul ăla, rodpodul ăla la 130 de lei. Mi l-am cumpărat, Doamne ferește, nu. Mai bine mergeți aici la suporți picheți și dacă vă uitați aceștia de la Prologic Avengers, asta, varianta aceasta 30-50 de centimetri, sunt niște picheți chiar ok, la prețul de 24 de lei bucata. Sau dacă știți că nu pescuiți pe pontoane, o să vă arăt un dispozitiv pentru picheții ăștia. Dacă știți că nu pescuiți pe pontoane, vă recomand picheții ăștia pentru pământ ăștia de la Carp Expert 40-60, deoarece au filetul acela. Sau mai au cei de la NGT. Da, ăștia sunt un pic mai scumpi. De la NGT 50-90 sunt, dar vi recomand. Știu pe cineva cine are. Da, uitați, de fapt, picheții ăștia așa în ea 30-50, cum v-ar trebui vouă. Ăștia de la NGT vi recomand. Aceștia chiar vi recomand, niște picheți foarte buni. Cei de la Prologic, eu personal nu i-am avut. Am avut un pichet din acesta de la NGT ce vi-l recomand. Și dacă știți că pescuiți și pe pontoane, trebuie să vă luați un
dispozitiv din acesta, Stage Stand, NGT, e 30 de lei bucata și atunci veniți 30 cu 30, 60, vin 120 de lei, picheții și așa, și vă mai trebuie niște bazbari. Dacă mergem noi la pescuit la crap, la bazbari, deși știu că nu sunt aceeași culoare, sunt foarte ieftini. Eu mi-am luat, vă zic sincer, mi-am comandat un bazbar din ăsta, Hakuyo, și chiar e un bazbar bun. Vă spun sincer, e bun. Este ca calitate aproape la fel de bun ca cel de la rodpodul meu de la NGT. Până acum mai adăugăm 30 de lei de aici, vin 150. Puteți pescui la bambină, dar totuși, dacă doriți să vă cumpărați și avertizori, niciun avertizor la început, dacă vreți să vă apucați de pescuit la crap, n-am să vă recomand să investiți o sumă mare de bani, pentru că nu vă place, poate. Tot de la NGT, v-am zis, brandul ăsta este un brand foarte bun. Vă puteți lua 2 avertizori din ăștia. Eu unul nu vă recomand să vă luați din prima gustație, poate nu vă plac, dar nu știu, uitați. Prețul lor gustație este 280 lei de avertizori cu stația, dar eu așa vă recomand avertizorii aceștia NGT. Și puteți pune o bambină, dar și aici, din nou, dacă doriți să alocați un buget, deși nu v-aș recomanda la început, da, niște avertizori v-aș recomanda, dar pe partea de swingere, eu nu v-aș recomanda o bambină. Dar în caz că doriți să vă cumpărați swinger, ăștia vi recomand. Eu am de ăștia de la Hakuyo, doar că pe roșu, că nu mai era varianta neagră în stoc când am vrut eu să-mi cumpăr. Și mi-am luat 2 pe roșu. Aceștia sunt foarte ok, swingerii, îmi plac. Bine, eu unul le-am tăiat firicelul ăsta de aici, că nu-mi place, în senzor nu-l bag, așa că l-am tăiat jos. Da, păi în mare parte nu prea am ce să vă mai prezint. Da, asta a fost clipul de astăzi. Dați un like și un subscribe la canal. Și am văzut că v-a plăcut, o să mai filmez clip de la pescuit. Am văzut că v-a plăcut și o idee de clip, dacă vreți voi, o să vă arăt produsele mele de la favorite. Nu, după cum vedeți, nu sunt multe, sunt 26. Și o să vi le explic fiecare. Ne vedem data viitoare cu un alt clip. La revedere!